Sunt Carmen Gheorghe, sunt președinta Asociației România, Asociația pentru promovarea drepturilor femeilor rome. Sunt activistă, feministă și de curând doctorandă. Încă de mic am simțit inegalitățile dintre fete și băieți, pentru că noi, fiind fete, aveam voie să facem anumite lucruri sau nu aveam voie să facem anumite lucruri pe care fratele meu putea să le facă foarte ușor. Femeile, pe de altă parte, pentru că spuneam, am crescut cu imaginea unor femei care erau destul de independente și de puternice și care își doreau multe lucruri de la viață, spuneau că să faci orice, trebuie să urmezi o școală, ai de ce să nu fii dependentă de niciun bărbat. Pentru că atunci când am venit în București la facultate, am făcut cunoștință cu lumea feminismului, care pentru mine a fost foarte importantă și este în continuare. Și am descoperit femei care nu doar la nivel intuitiv și înțeleg inegalitățile între femei și bărbați, ci care chiar se poziționează într-un fel în societatea românească, care chiar luptă pentru a echilibra acel raport de inegalitate între noi și bărbați. Și pentru mine a fost așa ca o gură de aer și ca o surpriză să constat că există femei care pot exprima verbal foarte bine ceea ce eu doar la nivel intuitiv simțeam când pudeam și așa mai departe. Ești foarte des pusă în poziția de a răspunde unor întrebări ale majoritarilor legate de ce ești romă, de ce nu vă plătiți taxele, de ce sunt mulți care fură, de ce cerșiți, de ce vă căsătoriți de vreme și așa mai departe. Și sunt foarte multe persoane care, din păcate, nu știu să răspundă la întrebări de genul ăsta și atunci se naște în mine un sentiment de frustrare și de detașare de identitatea respectivă. Prefer să te disociezi de tot ceea ce este perceput drept negativ de către ceilalți. Și eu cred că este timpul pentru ca societatea, majoritarii, să învețe și ei despre romi. E foarte complicat atunci când ești femeie și ești romă să pui punctul pe ei, să spui cât la sută se întâmplă pentru că sunt romă, cât la sută pentru că sunt femeie. Este foarte diferit. De foarte multe ori când mergem în comunități, vedem femei care sunt pur și simplu surprinse atunci când le întrebi ce faci tu, dar care sunt problemele tale ca femeie. Pentru că sunt puse în situația de a răspunde și de a vorbi despre ele. Și nu sunt obișnuite să facă lucrul ăsta. Iar ce-mi doresc eu este să simtă că există persoane care au încredere și că există grupuri în care ele se pot exprima. Pentru că lor nu le lipsește încrederea, lor le lipsește susținerea, le lipsește discursul, le lipsește încurajarea, le lipsește o mână întinsă care să spună, uite, trebuie să faci asta, eu îți întind mâna ca să faci asta. Femeile rome nu sunt lipsite de putere și nu sunt lipsite de încredere în ele sau de stimă, ci pur și simplu nu sunt niciodată întrebate, dar voi ce vreți? Voi cum vedeți lucrurile? Și asta vrem noi să facem. Să le arătăm că au un cuvânt de spus.